Bine ați venit sau bine ați revenit la mine pe canal. După cum puteți să vedeți, astăzi nu facem nici de mâncare, nici curățenie. Era să zic că nu ducem nici câinele pe afară, dar câinele a fost deja afară, copilul a fost deja dus în parc. Așa că am zis să pornesc un vlog, părerea mea, destul de interesant pentru voi. Genul de vlog care pe mine mă inspiră. Eu acum ceva timp știu că am urmărit genul acesta de vlog și m-a ajutat foarte mult, așa că am zis să fac o zi pauză de la vlogurile zilnice, de la rutina noastră de spălat vase, de dat cu aspiratorul, de făcut patul și de băgat la spălat și toate cele pe care noi femeile le facem zilnic. Și am zis să vă aduc un vlog informativ, genul de vlog care v-ar putea ajuta. Am aici lista lângă mine și o să trecem împreună printre cele 10 puncte pe care eu mi le-am notat despre productivitate. Până stă aici bubulina mea, care nu doarme, este aici în fața mea, am zis să încerc să fiu și eu productivă și să pregătesc acest clip pentru voi. Așa că eu sper că ea să doarmă, doar ce am mâncat. Sper din suflet să găsiți acest vlog interesant și să vă ajute. Vreau să spun încă de la început, pentru persoanele noi care sunt la mine pe canal, nu uitați, vă rog din suflet să vă abonați canalului, mă ajută tare, tare mult. Și dacă vreți să lăsați comentarii, eu sunt acolo tot timpul în comentarii cu voi. Chiar dacă câteodată răspund mai târziu, vă răspund tot timpul la comentarii. Continuând mai departe cu 10 ponturi pentru a fi mai productiv, vreau să vă spun încă de la început, pe mine aceste ponturi mă ajută foarte mult, dar nu le respect în fiecare zi pentru că este absolut normal. Ideea este să fii productiv, dar să fim realiști, pentru că nicio zi nu este asemănătoare cu cealaltă. Sunt zile în care nu avem chef să facem absolut nimic, la fel avem zile în care simțim că vrem să facem totodată și sunt zile în care chiar reușim să facem foarte multe lucruri. Primul punct pe care eu mi l-am notat este să îți creezi tu propria ta rutină, pentru că asta te ajută cel mai mult. Dacă încerci să faci lucrurile cum le face altcineva, nu o să-ți iasă, pentru că le faci doar de dragul de a fi făcute. Dar dacă tu îți faci lucrurile în ritmul tău, nu știu, poate să ție îți place să te trezești dimineața la ora 9. Foarte bine, trezește-te la ora 9 și încearcă să faci pe parcursul zilei lucrurile pe care ți le-ai propus să le faci, dar în ritmul tău. Făcând așa o mică paranteză, sper din suflet să nu vă deranjeze sunetul Miladei de pe fundal. Dar, continuând, cu toții avem propria noastră rutină. Spre exemplu, eu în fiecare zi ies în parc, în fiecare dimineață. Așa că în funcție de rutina pe care o am, în funcție de ora pe care eu aleg să ies cu Ursu și cu Milada în parc, pot să-mi fac lucrurile pe care vreau să le fac înainte sau după. Al doilea punct merge mână în mână cu primul pe care vi l-am spus, adică să vă treziți cât mai devreme puteți voi. Cât de devreme, pentru că pe mine una mă ajută foarte mult. Mai ales când ai un copil mic sau 2 sau 3 sau chiar dacă nu ai copilaj, nu contează. Faptul că mă trezesc mai de dimineață, deși, repet, cum v-am spus și la începutul vlogului, nu îmi iese tot timpul, dar încerc să fac din chestia aceasta o rutină, încerc să-mi dau și mie timp, să înțeleg că e ok să nu îmi iasă tot timpul. Prefer să mă trezesc cu vreo oră, 2 înainte să știu că se trezește Milada, pentru că dacă nu am apucat de seara să-mi fac curățenie în bucătărie sau nu am apucat să strâng prin casă, îmi place să strâng dimineața, deși de cele mai multe ori prefer să-mi las curățenie de seara, ca dimineața când mă trezesc cu o oră, 2 mai repede să pot să-mi beau cafeaua în liniște sau să pot să citesc, să pur și simplu să am puțin timp pentru mine. Dar sunt seri în care nu reușesc să strâng seara sau pur și simplu sunt obosită și prefer să le las pe dimineață. Depinde și de voi cât sunteți de matinali, pentru că știu că nu toate persoanele iubesc trezitul de dimineață. Spre exemplu, soțul meu este opusul meu în chestia aceasta. El este genul de persoană care preferă să doarmă mai mult. Eu sunt genul de om care prefer să mă trezesc mai repede, dar asta vreau să zic, nu suntem toți la fel.
Ideea e că dacă ești mămică și îți dorești să mai câștigi acolo puțin timp pentru tine, eu zic că trezitul de dimineață cu o oră, două mai repede te-ar ajuta foarte mult. Uite, nu știu, spre exemplu, ai putea să pregătești un fel de mâncare, să-l faci rapid până să se trezească bebele sau copilașul mai mare și după să ai timpul acela mai mult de stat cu el. Vreau să vă spun să luați lucrurile treptat. Chiar dacă nu sunteți genul de persoană, cum am spus și înainte, să nu iubiți trezitul de dimineață și vreți cu toate astea să faceți o schimbare sau pur și simplu să vreți să aveți mai mult timp pentru voi, eu zic să luați lucrurile treptat. Uite, poate săptămâna viitoare vreți să vă treziți la ora 7 și voi de obicei vă treziți la ora 9. Nu puneți alarma direct la 7 pentru că o să vă treziți supărați și nu o să vă faceți somnul vostru obișnuit. Așa că lăsați cu jumătate de oră mai puțin să dormiți și încet, încet să schimbați ca să ajungeți să vă treziți la 7. Nu vreau să zic nici să tăiați din orele voastre de somn, pentru că fiecare organism în parte are nevoie de anumite ore de somn, dar sunt convinsă că dacă le luați treptat, nu aveți cum să nu... Pur și simplu să nu faceți o rutină din chestia asta. Cel mai bun exemplu vi-l pot da la copilaș, pentru că atunci când vrei să înveți ceva nou, nu au cum să învețe totodată, adică trebuie să luăm lucrurile treptat cu ei. Așa suntem și noi ca oameni. Când vine o schimbare așa deodată peste noi, ne speriem de ea și renunțăm la ea. Așa că eu zic că dacă le luăm treptat, trebuie să iasă bine. Și știu că nu toate lucrurile trebuie să iasă tot timpul așa cum vrem noi, pentru că de multe ori destinul ăsta ne face să învățăm din lucrurile care nu ne ies. Poate nu trebuia să iasă la momentul respectiv, dar dacă nu încerci, nu ai de unde să știi sau nu ai cum să reușești. Trecem la următorul punct despre productivitate și anume să-ți faci planul zilei. Eu sunt genul de persoană care nu-și notează lucrurile. Am un pix în mână pentru că am carnețelul aici lângă și chestia aceasta de la balonul Miladei. Da, eu nu îmi notez tot timpul lucrurile pe care le fac. Am zile în care zic gata, de astăzi îmi notez și asta fac în fiecare zi și nu fac asta. Pentru că pur și simplu nu fac asta. Dar sunt genul de om care are în cap lucrurile pe care vrea să le facă. Spre exemplu, de seara mă gândesc, uite, mâine vreau să fac de mâncare, mâine am de băgat la spălat, mâine vreau să spăl husele de pe canapea. Am anumite lucruri pe care mi le setez în cap și de care încerc să mă țin pe parcursul zilei. Dar dacă nu îmi ies toate, este absolut ok, nu fac o dramă din asta, îmi cer scuze că se mai mișcă imaginea, Milada dă aici din piciorușe, nu încerc să fac o dramă din chestia asta, încerc pur și simplu să le iau treptat și să fac cât de multe pot eu în acea zi. Eu că am multe mămici aici care mă urmăresc și tocmai referitor la chestia aceasta că suntem mămici și că stăm acasă cu puii noștri, că avem grijă de ei, unele zile par să fie exact la fel ca celelalte, așa că dacă noi ne facem un plan și încercăm să ne găsim niște lucruri noi pe care să le facem, nu știu, astăzi schimb pământul la flori, mâine fac curățenie în grădină, păi mâine fac sus în cameră, scot tot din dulap, mut mobila, nu știu. Ideea e să vă găsiți mereu o ocupație și să încercați să vă mențineți acolo tot timpul în acțiune, făcând ceva. Pe mine mă ajută chestia aceasta, nu mă lasă să cad în niște stări din acelea, nu știu, vai, eu stau acasă, eu nu fac absolut nimic. Și făcând un planul de seara în minte, de cele mai multe ori, mă ajută. Dar dacă sunteți persoane foarte organizate și vă place să notați tot și să scrieți tot așa ca la carte, să tăiați, să bifați, faceți-vă o listă, scrieți-vă acolo lucrurile pe care ați vrea să le faceți, lucrurile care sunt importante, care sunt prioritare și încercați să vă țineți de lista respectivă. Pentru a face toate lucrurile pe care ți le-ai notat sau pe care nu ți le-ai notat, pur și simplu le ai în minte, pentru a le face cu mult mai mult drag, eu zic să îți creezi un mediu plăcut. Spre exemplu, dacă ție îți place cât doarme copilul, asta fac eu. Dacă mie îmi place cât doarme Milada dimineața, să-mi fac o cafea, să citesc o carte, încerc să-mi fac mediul mult mai relaxant și mult mai plăcut. Eu nu aș putea să citesc o carte dacă în jurul meu este mizerie, dacă am vase în chiuvetă, dacă masa nu este curată.
A venit ajutorul meu, nu se putea fără. Sper să nu vă deranjeze. Ziceam de mediul plăcut. Pentru mine, a face clipul acesta, așa, este un mediu tare, tare plăcut. Dar, cum ziceam, eu nu aș putea să stau să citesc dacă toate cele sunt împrăștiate sau nu aș putea să mă apuc să fac mâncare. Mie îmi place să-mi petrec timpul în bucătărie, îmi place să experimentez lucruri noi, dar la fel, nu aș putea să mă apuc să fac mâncare sau, spre exemplu, să fac o prăjitură dacă nu am totul curat în jurul meu. Și cumva legat de punctul anterior, de a-ți face mediul cât mai plăcut, pot să spun că atunci când vrei să lucrezi la ceva sau, nu știu, ai la școală o temă foarte importantă de făcut sau la facultate un curs foarte important, eu zic să alungi din jurul tău toate distragerile și să încerci să te focusezi exact pe lucrul acela. Să vin tot așa cu un exemplu. Eu când mă pun să citesc sau când vreau să fac ceva anume, încerc să las telefonul deoparte. Pentru că suntem și în zilele în care suntem și suntem non-stop cu telefoanele în mână și asta este perioada în care trăim. Dar dacă vreau, spre exemplu, să citesc, nu pot dacă țin telefonul foarte aproape de mine, pentru că mă distrage. Mai primesc acolo o notificare, a postat nu știu cine vlog, a postat nu știu cine ce pe Facebook și mă tentează să mă uit. Poate pare ciudat că vorbesc despre distrageri cu un bebeluș lângă mine care mă distrage, dar sunt convinsă că am multe mămici aici care mă înțeleg și pentru mine Milada nu este absolut deloc o distragere, pentru mine Milada este o motivare. Și am spus chestia asta pentru că poate pentru persoanele care nu au copilași este mai dificil să înțeleagă cum devine asta aici să-mi vorbească mie despre distrageri și despre să elimini din jurul tău lucrurile care te distrag în timp ce faci ceva. Și ea stă cu bebelușul lângă ea care gângurește. Da, este absolut normal. Pentru mine Milada nu este distragere, cum am spus, mă motivează foarte mult și încerc în fiecare zi să fiu o variantă mai bună. Și tot ziceam de distrageri, vreau să zic că nu tot timpul iese așa cum vrem și am mai spus chestia asta și o să o mai spun. Atunci când ai un bebeluș mic sau când vrei să faci mai multe lucruri odată, nu or să iasă toate exact așa cum vrei tu. Și legat-o de punctul acesta, următorul punct se referă la a-ți reprograma lucrurile pe care nu ai reușit să le faci. Dacă tu ți-ai propus pentru astăzi, spre exemplu, să-ți faci și curățenie și mâncare, să te duci și, nu știu, să te plimbi și nu ai reușit să le faci, reprogramează-le. Nu trebuie să renunți la ele. Se știe că noi mămicile suntem multitask și că facem foarte multe lucruri și deodată și în aceeași zi și când nu ne iese un lucru sau când nu am reușit pur și simplu să-l facem, poate te-ai trezit cu fața la cearceafă astăzi și poate nu mai ai chef să le faci. Nu e nicio problemă, mai este o zi, dar știu că se zice că ce poți să faci astăzi să nu lași pe mâine. Eu zic totuși să nu te încarci atât de mult și să faci doar lucrurile pe care poți să le faci nefiind forțată, pentru că dacă știi că mai ai un singur lucru de făcut și nu-ți mai face plăcere să-l faci și totuși tu o să îl faci, nu o să-l faci cu același drag și e posibil nici să nu îți iasă. Nu știu, dacă vrei să mai faci o prăjitură și te grăbești, hai repede să o mai fac și pe asta, poate nu o să-ți crească. Sănătate, mami! Poate pur și simplu ți se arde că ești obosită și ai uitat-o în cuptor. Nu este absolut nimic greșit în a reprograma un lucru, atâta timp cât nu renunțăm de tot la el. Eu încă am de lucru la punctul acesta, chiar dacă împărtășesc aceste lucruri cu voi acum, vreau să știți că nici la mine nu ies perfect și sunt lucruri la care încă mai lucrez și eu, dar aia e, suntem oameni, încercăm să facem în fiecare zi să fim mai buni, să încercăm în fiecare zi să fim o versiune mai bună a noastră, deși am învățat în ultima perioadă că trebuie să-mi dau timp și că e absolut ok să am și zile în care să nu fac absolut nimic, să stau, să mă relaxez, deși în zilele acelea am foarte multe momente în care mă simt inutilă. Trebuie să fac ceva, dacă nu știu,
toată ziua am stat în pat și n-am făcut nimic, mă simt foarte prost. Am o stare, nu știu dacă pățiți și voi, dar ca să am eu o stare bună și să simt că am făcut ceva în ziua respectivă, să simt că nu a trecut ziua degeaba, trebuie să fac ceva. Ori că fac de mâncare, ori că spăl aragazul, nu știu, orice, dar atâta timp cât am activitate, creierul meu funcționează bine și pur și simplu nu-mi dă starea aceea de inutilitate, de pur și simplu ai stat degeaba azi și n-ai făcut nimic, femeie. Dar pe mine mă ajută chestia asta pentru că îmi place să fiu activă și îmi place să știu că nu a trecut ziua așa degeaba. Vreau să trec la următorul punct, care știu că este așa puțin mai controversat și este discutat și discutat și tot așa, și anume să-ți alegi cu grijă oamenii din jurul tău. Dacă vrei să fii mai productivă și să fii pur și simplu așa cum ești tu, eu zic să ai grijă de oamenii care îți sunt în jur, să nu-ți ții lângă tine oameni care te descurajează, oameni care, nu știu, dacă faci un lucru care ție îți place tare mult și care pe tine te face fericită, te împlinește, nu contează ce înseamnă lucrul respectiv, ai grijă ca oamenii care sunt lângă tine să fie exact acei oameni care te motivează. Nu-i lăsa să te distragă de la ceea ce îți place să faci, atâta timp cât cineva te descurajează și încearcă să-ți pună bețe în roate. Părerea mea e că nu prea are ce căuta în jurul tău. Eu încă lucrez la chestia aceasta, nu-mi iese tot timpul, dar pot să spun că în ultimii ani am dat la o parte foarte multe persoane de genul, pentru că ideea e că ceea ce fac eu pentru mine trebuie să mă mulțumească pe mine, în primul rând. Nu mă interesează dacă celuilalt sau dacă persoanei respective de care vorbim, persoană, să o numim Vasilica, la timp cât o persoană vine la tine și îți povestește despre alte persoane și tu la rândul tău o să fii povestit de acea persoană către alte persoane. Știu că multe dintre voi știți lucrul acesta, dar știu cât de greu ne este nouă ca oameni să ne deslipim de anumiți oameni care par să fie cumva, nu știu, autoritari, par cumva să dețină controlul relației, chiar dacă este una de prietenie. Așa că alegeți cu grijă oamenii din jurul vostru și nu-i lăsați să vă distragă de la lucrurile care chiar vă fac fericiți sau de la lucrurile pentru care voi știți că munciți cu greu să le aveți. Știu că suntem cu toții oameni și că bârfim, că povestim unii despre alții. Aș fi ipocrită să zic că nu mai am momente în care fac chestia asta sau e absolut normal să mai și povestim, dar eu cred că există o limită. Atâta timp cât ai o limită și nu treci un prag care pur și simplu ar putea să-l deranjeze pe omul de lângă tine, este totul perfect. Și trecând la următorul punct, nu-mi iese tot timpul, dar încerc de cele mai multe ori să mă concentrez pe mine, să nu mă intereseze ce zic unii și alții, pur și simplu să nu mă concentrez pe cei din jurul meu. Bineînțeles, de la persoanele care sunt importante și care sunt alături de mine, încerc să iau păreri, să le ascult părerile, să iau ceea ce cred eu și ceea ce știu eu că mă ajută, dar de cele mai multe ori eu zic să te focusezi pe tine. Fiecare persoană are intuiția ei și eu cred că intuiția ta nu are cum să dea greș, adică noi simțim lucrurile care sunt bune, care sunt rele. Unii au o intuiție mai puternică, cumva, mult mai dezvoltată decât alții, dar asta nu înseamnă că nu poate să fie adevărată. Eu știu că, cu toții ne dăm cu părerea despre lucrurile pe care le face poate omul de lângă noi sau poate oamenii cunoscuți din jurul nostru, dar nu cred că este absolut nimic greșit în a face ce vrei tu, cum îți place ție, fără să-ți pese că lui bunica nu-i place sau că lui mătușa nu-i place. Spre exemplu, eu când am început să mă apuc de YouTube, nu toată lumea a fost de acord, dar pur și simplu nu mă interesează. Pur și simplu atâta timp cât fac ceea ce îmi place și atâta timp cât lucrul acesta mi-aduce mie satisfacție și mă face pe mine să mă simt bine, ce mai contează că lui mătușa Mărioara nu-i place? Chiar nu contează absolut deloc. Am ajuns și la ultimul punct, la ultima chestie pe care mi-am notat-o despre cum să fii mai productiv și anume să te recompensezi. Pur și simplu avem zile foarte extenuante și mai ales că am o mică,
Avem zile în care nu avem chef să mai facem absolut nimic, în care suntem foarte obosite și eu cred că în zilele acelea avem nevoie de recompensa aceasta. Nu știu, pentru fiecare persoană în parte, pentru fiecare mămică în parte, recompensa asta poate să fie ceva diferit. Poate îți place să mergi la solar, poate vrei să te duci la un film sau pur și simplu vrei să petreci mai mult timp cu tine, vrei să faci o baie relaxantă în cadă sau să ai tu acel timp cu tine de care sunt convinsă că orice mămică are nevoie. Foarte important să nu ne punem pe ultimul loc. Eu știu că ai noștri copii sunt cei mai importanți, dar dacă noi nu suntem bine ca persoane, dacă tu ca mamă nu ești fericită, nu ești bine cu tine, nici oamenii din jurul tău nu o să fie bine cu tine. Așa că eu zic să îți oferi timpul acela, nu știu că e jumătate de oră, că e 15 minute, că este o oră. Fă-l pe omul de lângă tine să înțeleagă cât de important e timpul ăsta pentru tine. Mi se pare că vorbesc ca la televizor, dar mie îmi place tare mult să fac genul acesta de videoclipuri. Acestea au fost cele 10 ponturi despre a fi mai productiv. Eu sper din suflet că v-a plăcut acest video. Mie îmi place tare mult, cum am spus, să fac genul acesta de conținut. Îmi place la fel de mult să fac și daily-uri și vlogurile pe care le fac eu zilnic, pentru că fac parte din rutina mea de zi cu zi, exact ceea ce vorbeam la începutul vlogului. Îmi place să mă mențin activă pentru a nu intra în fel și fel de stări. Dacă v-a plăcut acest video și mai vreți genul acesta de conținut, lăsați-mi acolo un comentariu, puteți să-mi dați și voi câteva idei dacă doriți și dacă vă vin în minte. Eu o să închid acest vlog aici. Mi-a făcut mare plăcere să filmez acest video. M-a încărcat pe mine cu o energie pozitivă. Sper că v-am transmis-o și vouă. Nu uitați, cum am spus și la începutul vlogului, să-mi dați un like, să vă abonați canalului. Vă pupăcesc tare, tare și noi ne revedem în următorul vlog. Aveți grijă de voi, pupici!